Majoritatea echipelor din campionatul japonez colaborează cu cluburi din Olanda sau din Anglia, fac schimb de antrenori, primesc antrenori de acolo, își trimit antrenorii la școlile de acolo. Credeți că ăsta poate fi un model de urmat și pentru noi? Să importăm, uite, antrenori din Spania, de exemplu, sau să începem să facem asocieri între cluburile de aici și de acolo? Aș răspunde scurt, după aia las pe Gică, cred că e mai competență să vorbească, mai multă competență să vorbească despre acest subiect, dar eu răspunde scurt și la obiect. Eu nu n-aș face lucrul ăsta. Eu cred că soluția ar fi să învățăm pe ai noștri să facă lucrul ăsta, nu să ne aducem alții. Sau trebuie să-i școlim, trebuie școlile să fie specializate și doar pe copii și juniori, adică să nu încurcăm seniorii cu copii și juniorii, pentru că o altfel de metodologie, un alt fel de proces total diferit. Aici, asta e părerea mea. Restul las pe Gică că e... Gică, îți dau imediat cuvântul, doar să spunem că Barsi a fost premiat cu premiul pentru cel mai bun tânăr jucător al turneului. Unai Simon primește Golden Glove, mănușa de aur, cel mai bun portar al turneului. Bun, iar gheata de aur va merge la Mbappé, pentru că Messi n-a scris. Te rog, Gică. Vorbeam despre acest model de asocieri, e posibil și la noi? S-a pierdut, trebuie să recăpătăm, trebuie să facem în așa fel încât să credem că pe terenul, mai ales la copii, 7-14 ani, există un domn profesor acolo care să cunoască, să aibă abecedarul foarte bine făcut, să știe să atace, să știe înăuntru, atunci el poate să facă sport la important. În tot ce înseamnă planul de juniori până la 18 ani, jucătorul trebuie să știe să atace, deci trebuie să aibă tehnică ofensivă foarte bună și trebuie să știe să se apere, adică defensiv să știe să se apere. Vedem echipa Argentinei urcând pe scenă, între timp Rodri a primit trofeul Golden Ball. Îl vedem pe Messi, cel mai probabil ultimul lui meci la campionatul mondial. Asta Ce imagine extraordinară. ne-a încântat. Gândit în fotbal. Spectacol fără agresivitate, fantezie fără zorzoane, eleganță naturală. S-a ratat startul în drumul către Gianni Infantino, Donald Trump, Claudia Sheinbaum, președinta Mexicului, Mark Carney, premierul Canadei și regele Felipe al Spaniei. Practic, toate țările care au organizat această cupă mondială uriașă. Și arată că doi puși săraci, Academia Barcelonei, pentru fotbal. A fost și omul Bucurie și pentru că îl invită pe Trump să rămână de ei. Gianni Infantino și el acolo la bucurie și Donald Trump și Gianni Infantino. Spania, noua campioană a lumii pentru a doua oară în istorie. Au ascuns mingea cu Franța, cu Portugalia, cu Argentina. Lăudați pentru o finală în care a avut 20 de șuturi la poartă. Gilberto Mora, 17 ani, cel mai tânăr jucător, mecanismul și tristețea lacrimile argentinienilor, ale lui Messi mai ales, Tartica Procacea, 58 de ani. Sunt 61 de ani de fotbal distanță, dintre care, să spunem, 60 au fost dedicați României, de Mircea Lucescu. Atât a trecut de la primul la ultimul meci la națională pentru el. Lacrimile lui Messi, în timp ce Spania se bucură pentru trofeul mondial, prima națională din Europa care cucerește acest trofeu mondial pe pământ american. România lipsideal, continuăm să sperăm și să credem în Hagi și în România lui în fiecare zi.